Ultimul deceniu a reprezentat în logistica și transporturile europene un salt calitativ incredibil. Acesta a fost posibil prin rezolvarea noilor provocări generate de o piață aflată în permanentă schimbare și evoluție. Noi, compania Logitrans, am înțeles din prima clipă ce face diferența în logistică și transporturi. Un timp de livrare cât mai redus, minimizarea impactului asupra mediului înconjurător și necesitatea integrării tuturor tipurilor de transport, terestru, maritim, aerian și feroviar, într-o rețea comună intermodală. Ce vor clienții de la o companie de logistică performantă? Rapiditate, siguranță, punctualitate, accesul la orice destinație. Adăugați la toate acestea servicii personalizate pentru fiecare tip de marfă furnizate la prețuri competitive, permanent ancorate în realitatea de zi cu zi a pieței. Aveți acum tabloul complet a ceea ce înseamnă în acest moment Logitrans. Infrastructura noastră, extrem de inteligentă, permite satisfacerea oricărei solicitări logistice zi de zi. Efectuăm importuri și exporturi în întreaga Europa, cu punct central România. De asemenea, gestionăm transporturi care nu implică România, acoperind diverse rute și destinații pe întreg continentul. Logitrans este sinonim cu transporturile între țările UE și țările non-UE, cu transporturi către Asia, țările Baltice și Balcani. În plus, transporturile interne sunt parte din serviciile noastre. Livrăm soluții de logistică și transport maritim către principalele porturi din lume, printre marii jucători din piață, în China, Japonia, Statele Unite, Canada, țările nordice, Arabia Saudită, Emiratele Arabe Unite, Vietnam, indiferent de tipul de marfă transportată sau de tipul de transport solicitat, door-to-door, port-to-door sau door-to-port. Din portofoliul nostru fac parte și soluțiile integrate de logistică și transport aerian cargo către aeroporturi din întreaga lume, indiferent de tipul de transport solicitat, door-to-door sau airport-to-airport. Numai în ultimii 4 ani, Logitrans a numărat 167.040 de transporturi, cu o medie anuală de 41.760 de transporturi. Astfel, cu o rețea globală extinsă, acoperim fiecare verigă lipsă din lanțul de aprovizionare și oferim soluții logistice eficiente, indiferent de companiile pentru care lucrăm, multinaționale, medii și mici, furnizăm soluții de transport adaptate. În plus, venim cu soluții logistice avansate pentru toate industriile. Asigurăm în acest fel eficiență și fiabilitate. Conectăm oameni și resurse pentru o viață mai bună. Simplificăm accesul la alimente esențiale pentru viață. Ne implicăm în comerțul electronic pentru produse disponibile imediat. Punem preț pe educație și cultură. Dezvoltăm infrastructura comunitară și suntem preocupați de protecția mediului. Ce face diferența în transportul și logistică? Eficientizarea costurilor, punctualitatea, sustenabilitatea, predictibilitatea în procesul de urmărire a mărfii. Toate acestea constituie elemente diferențiatoare puternice în competiția cu concurența și totuși ele pot fi perfecționate numai și numai prin inovație constantă. Astfel, am dezvoltat Logitrans Perform, sistemul nostru propriu de optimizare a operațiunilor logistice. El se bazează pe proceduri și fluxuri meticulos definite, realizate în colaborare cu specialiști de top din domeniul logisticii și transporturilor, specialiști în business marketing și psihologi specializați în eficiența operațională. Am creat Logitrans Perform pentru a simplifica și eficientiza întreg procesul logistic. Clienții noștri beneficiază de experiența unor profesioniști instruiți să descopere soluții inovatoare. Asigurăm astfel un serviciu de transport sigur, eficient și personalizat pentru cerințe specifice. Inovația nu apare de nicăieri. Ea se naște din creativitate, educație și permanentă perfecționare profesională. De aceea, sprijinim educația, investind în viitorul angajaților noștri. Oamenii duc mai departe Logitrans. Creăm constant pentru ei noi oportunități de învățare și dezvoltare, pentru că doar așa atingem standarde de business tot mai înalte. Suntem Logitrans România și punem lucrurile în mișcare, oriunde, oricând. Logitrans, transporting your business to success.